Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Vă rog frumos să luați în calcul faptul că acestea sunt previziuni generale. Luați de aici ceea ce rezonează cu voi. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune oracolul, ce ne spun cărțile de tarot, dar și talismanele. Luna septembrie debutează cu retrogradarea planetei Saturn în arhetipul peștilor, iar pentru voi acest lucru se petrece în casa a patra. Această casă astrologică are legătură cu domiciliul, spațiul locativ, părinții, trecutul, familia, rădăcinile, zona imobiliară. Saturn este arhetipul timpului, al karmei, al maturității, cel care ne împiedică să facem anumite lucruri dacă nu suntem suficient de maturi. Peștii au legătură cu iubirea necondiționată, cu empatia, compasiunea, dar și cu visarea și cu mirajul. În consecință, pentru unii dintre voi este posibilă acum achiziția unei case sau rezolvarea unor conflicte mai vechi sau rezolvarea unor situații complexe care implică spațiul locativ, casa, familia, unde nu ai avut parte de liniște, unde poate ai fost mereu pe drumuri, unde poate nu este o bază solidă. Să verifici ce se întâmplă în familia ta sau să te gândești dacă familia ta este exact așa cum ți-ai imaginat-o tu. Sau poate să lămuresc niște situații în zona imobiliară. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre iubire necondiționată, iertarea trecutului, maturitatea ta, responsabilitatea ta din viața ta de om mare. Să crești și să te eliberezi de trecut, de părinți, de tot ce ți-au făcut sau de tot ceea ce ai trăit, tocmai pentru a putea progresa, pentru a putea avansa. Mercur schimbă semnul, intră din Leu în Fecioară și ți activează casa profesiei. Mercur este planeta intelectului, iar Fecioara ordinea, disciplina. Casa 10 are legătură cu profesia, cariera, numele, renumele. Este scena publică, drumul tău în această viață. În acest moment este indicat să te orientezi către carieră sau atenția ta va fi îndreptată în acest loc unde trebuie să bifezi niște lucruri sau să faci niște lucruri care necesită la maximum atenția ta. Poate ai lucrat de acasă până acum și acest lucru se schimbă, va trebui să mergi zilnic la locul de muncă. Sau poate fi vorba despre faptul că începi să studiezi niște lucruri care îți oferă acum vizibilitate asupra sufletului tău, asupra dinamicii vieții tale până în profunzime pentru a te putea elibera, pentru a-ți înțelege trecutul. Alt eveniment important este retrogradarea planetei Uranus în casa a 7-a, sub arhetipul gemenilor. Uranus este inovația, rebeliunea. Gemenii sunt arhetipul comunicării, iar casa a 7-a are legătură cu relația, cu partenerul de viață, cu partenerul de afaceri, clienții, prietenii cei mai buni. Aici se schimbă niște lucruri, apar niște întreruperi, apar niște mici surprize. Poate fi vorba despre o răzgândire, mă răzgândesc, nu vreau să mă mai căsătoresc sau nu vreau să mai fiu căsătorit cu cel cu care am o familie, pentru că l-avem pe Saturn în retrogradare în Pești, pentru că de fapt nu asta îmi doresc. Eu îmi doresc să călătoresc, spre exemplu, și să văd lumea. Poate fi pentru unii dintre voi acest aspect. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o rutină foarte bună și foarte sănătoasă, despre a legaliza sub o formă sau alta, despre a oficializa sub o formă sau alta parteneriatul. Deci vă puteți aștepta la niște contracte civile sau contract de căsătorie, poate unii dintre voi, în urma unei cereri, desigur. Poate fi vorba despre o lună foarte activă, care poate veni la pachet cu evenimente sociale, conferințe, traininguri, zile de naștere ale prietenilor, ale partenerului de viață. Nu vă veți plictisi cu siguranță. La fix o zi după avem eclipsa totală de lună, care este și o lună plină, în Pești, în casa a 4-a. Poate unii dintre voi semnați actele pentru o nouă locuință sau hotărâți să vă mutați. Poate fi vorba despre mici lucruri care necesită atenție în casa voastră, spre exemplu să fiți atenți la inundații.
Mai poate fi vorba și despre niște lucruri de care nu v-ați ocupat în ultimii 2-3 ani sau ceva ce s-a întâmplat în ultimii 2-3 ani, care acum, uite, în sfârșit poate fi încheiat, finalizat. Este o lună plină, o eclipsă cu sens de predestinare și are legătură cu părintele predominant din viața voastră. Este ceva foarte spiritual care clar cere o încheiere. Poate ai lucrat foarte mult și acum a venit timpul să-ți întemeiezi o familie. Poate fi și acest lucru în discuție. Apoi Mercur intră în semnul Balanței, activează pentru voi casa 11, viitorul, pe semne că voi veți ieși așa puțin din rutina pe care o aveți acum, din modul pilot automat și veți deveni gânditori. Pentru că Balanța este semnul relațiilor, Mercur planeta gândirii și casa 11, casa viitorului, a anturajului, a recunoașterii, a idealurilor. Stați pe gânduri, veți fi pe gânduri, veți fi orientați pe această zonă foarte socială sau veți înțelege ce aveți de făcut de acum înainte pentru a nu face risipă de energie. Venus, planeta iubirii, va intra și ea în arhetipul Fecioarei, tot pe casa profesiei, în casa a 10-a, iar asta vă poate aduce vouă bani, magnetism. Să fiți foarte apreciați la locul de muncă, să fiți unii dintre voi ceruți în căsătorie, așa cum am spus, sau să apară voință, determinare, nevoia de a face, de a confirma, nevoia de a fi validați, poate. Poate fi și ceva succes în relația cu autoritățile, poate aveți vreun ONG, poate aveți vreo firmă care lucrează cu statul, cu guvernul. Este o lună bună. Este o lună bună în care să vă faceți ordine la locul de muncă sau să luați niște hotărâri în ceea ce privește casa și locul de muncă. Hotărâri care pot fi benefice. Apoi avem pe 21 eclipsa parțială de soare din Fecioară. 21 înseamnă vitejie sau control, tot pe casa a 10-a, casa profesiei. Ce înseamnă Fecioara? Ordine, disciplină, structură. O lună nouă care spune trebuie să fiu mai serios, trebuie să-mi iau niște angajamente, trebuie să mă implic mai mult, să fiu mai responsabil pentru că toți ochii sunt pe mine, sau poate acum a venit timpul să pun în practică, să aplic toată experiența pe care o am, toate informațiile pe care le-am studiat, pentru că se poate. Eclipsele vin cu un context foarte larg și au ecou pe termen lung. S-ar putea ca unii dintre voi să fiți fix oamenii potriviți la locul potrivit în niște situații excepțional de rare. Iar asta va pune poate pe unii dintre voi o mică presiune, însă veți avea o satisfacție și profesională și personală pe măsură. Apoi soarele intră în balanță, prindeți încredere pe zona casei a 11-a, fac chestiile astea, fac tot ceea ce fac, mă gândesc la anumite lucruri, îmi fac anumite planuri pentru un viitor mai bun sau poate fi un mic conflict interior pe care îl aveți în această perioadă. Poate ați sta prea mult în casă și simțiți nevoia să ieșiți în lume, să cunoașteți oameni noi. Luna septembrie vă susține să socializați foarte mult, să mergeți, să vedeți oameni, să cunoașteți oameni, să vă găsiți familia de suflete. Marte intră în Scorpion, iar asta pentru voi activează casa a 12-a. Aveți un al 6-lea simț. Marte înseamnă acțiune, Scorpionul vede ce nu funcționează și transformă. Poate fi vorba despre perioade în care să vă simțiți ușor deprimați sau ușor pesimiști, însă atenție că este din cauza lipsei energiei vitale, adică lipsă de somn. Pentru voi, luna septembrie va fi extraordinar de bună dacă vă veți odihni îndeajuns de mult. De asemenea, atenție la migrene, dureri de cap, atenție la toxine și la ce mâncați. Pentru că nu reușiți să eliberați, nu reușiți să dați drumul situațiilor petrecute peste zi, țineți prezente constant în mintea voastră conștientă și asta vă poate cauza stres cronic. Avem de adus în viața noastră și de ancorat pe parcursul lunii septembrie foarte multă iubire, liniște, poate casa vă devine un refugiu, poate vă opriți din a socializa și vă retrageți în casa voastră pentru a vă regenera. Sau poate fi vorba despre părinți, despre relația cu părinții pe care sau de care în ultima perioadă nu ați mai avut timp. Planificare, intenții și optimism.
O lună pentru intenții, pentru că aveți zona casei a 11-a foarte puternică. Aveți foarte puternică energia în casa a 11-a, a viitorului, a intenției, a intențiilor, idealurilor înalte, dar avem și eclipsa pe casa a 10-a. Plantați o nouă sămânță. Dacă vreți cu adevărat puteți, doar voi sunteți propriul vostru dușman sau doar voi sunteți singurii care vă puneți impedimente. Aici avem o râmă, claritate și sol fertil, microorganisme. Plantăm o sămânță care va fi hrănită automat. Dacă decizia este corectă, dacă mintea mi este limpede, totul merge ca uns, foarte lin. Aveți o sclipire de geniu în această lună, foarte multă inspirație, dar asta vine din liniște. Busuiocul, prosperitate, noroc și iubire. O lună benefică pentru voi, sigur că da. Poate vă vin niște idei despre cum să faceți, să achitați anticipat niște datorii, poate un credit. Vă pot veni niște câștiguri financiare din străinătate. Vise. Avem și visele și visurile, și casa a 11-a și casa a 12-a. Uite, sub aceste două eclipse, indicat ar fi să nu pierdeți timpul, pentru că puteți implementa acum ceva nou în viața voastră care va avea succes și impact pentru cel puțin 10 ani de acum înainte. Rafinament, Scorpionul, ce interesant. Voi aveți Scorpionul în casa a 12-a. Intuiție, premoniție, clarviziune. Clarviziune. Și uite, mi-a căzut din pacheta asta curățarea energiei, arhetipul gemenilor, numărul 25, care este o formă de contract care trebuie întreruptă, o formă de comportament care trebuie întreruptă sau iubire necondiționată, iubire universală. Puteți accesa ceva la nivel mare, la nivel global, o conferință internațională, un congres la care puteți merge, vă puteți vindeca, puteți accesa niște informații. De asemenea, este foarte importantă pentru voi perioada 6-7 septembrie, când veți avea parte de retrogradare a lui Uranus în Gemeni pe casa a 7-a. Nu doar voi, toată lumea are, dar pentru voi activează casa relațiilor, casa celorlalți. Oameni care pot pleca din viața voastră și bine fac, pentru că asta vă oferă spațiu să vă manifestați, sau schimbări absolut necesare în viața voastră. Uite, o eliberare, 8 de cupe, 9 de spade de stres, magicianul, 3 de spade, 6 de bâte și temperanța. Cărțile voastre arată aici ceva dus la extrem. Trăiți intens, sunteți foarte ocupați, vreți foarte multe lucruri sau sunteți foarte pasionali, poate foarte puțin răbdători. Atenție, pentru că s-ar putea voi să fiți nerăbdători, să vreți toate lucrurile să se rezolve imediat, însă există un proces în spate și cărămidă peste cărămidă ne ajută să construim un castel solid. Pe zona de relații este o perioadă în care vă puteți spune off-ul, puteți spune ce simțiți, pentru că asta rezolvă situația. Poate fi vorba despre partenerul vostru de viață care a călătorit foarte mult sau care este foarte ocupat și începând cu această lună puteți pleca în concediu. Sau vă puteți vedea în cazul în care aveți o relație la distanță. Sau dacă voi doi nu sunteți născuți în aceeași țară, în același oraș și locuiți în țări diferite sau orașe diferite, începând cu această lună puteți trage o concluzie pentru a vă fi bine amândurora. Puteți cunoaște pe cineva, dar trebuie să credeți maxim în asta, pentru că aveți tendința de a vă autosabota și de a fi pesimiști dacă sunteți singuri. Poate fi iubirea vieții voastre, poate fi un parteneriat extraordinar de bun, poate fi pentru unii dintre voi o împăcare după o dragoste intensă, ușor și toxică. Este ceva care crește aici, poate fi un nou loc de muncă, a venit timpul în sfârșit să mă eliberez de acest loc de muncă care m-a stresat foarte tare, deși mi-e teamă de necunoscut, am încredere că lucrurile ies bine pentru mine, pentru că, uite, aveți potențial să iasă.
La nivel medical am spus deja, atenție la sistemul nervos, atenție la toxine și detoxifiere și la limfă, masaj limfatic, pentru că unii dintre voi sunteți foarte sedentari și aveți nevoie de mișcare. Ba, sunteți sedentari, stați la birou sau în pat, pe canapea, ba, mergeți cu mașina. Un pic de mișcare, aveți nevoie de mișcare. Nebunul, ștergem cu buretele, se rezolvă ceva foarte complex, foarte important în luna septembrie pentru voi. Se rezolvă ceva, o șansă, o nouă șansă, un apel, o nouă discuție. Credeți că reușiți și veți reuși. Uite, cavalerul de cupe. Poate fi în relația de iubire sau doar de atât mai am nevoie de o nouă șansă. Pentru alții dintre voi este ceva la nivel financiar, o revenire. Sau dacă ați pierdut ceva, dacă v-au scăzut vânzările sau vi s-a tăiat salariul, nu vă îngrijorați pentru că lucrurile își vor reveni la normal. Asul de spade, comunicare foarte, foarte clară. Poate unii dintre voi aveți în viața voastră un scorpion sau poate fi vorba despre retrogradarea lui Uranus în Gemeni. Se lămuresc niște situații complexe care vizează și familia extinsă, frații, surorile. Poate aveți stres în această zonă. Trebuie să se maturizeze și ei și voi. Despre faptul că puteți cunoaște pe cineva la voi în casă, în relație. Lucrurile se liniștesc. Este o lună pentru distracție și relaxare pentru voi. Și apoi o lună în care, uite, casa a 10-a, casa a 9-a, credința mea, în funcție de cât de tare credeți voi că puteți reuși, reușiți. Fecioara este în casa a 10-a și voi aveți acolo în această lună Venus în Fecioară, magnetism, succes, promovare, pot fi mai mulți bani, poate fi o evaluare, un bonus, o creștere financiară, pot fi bani veniți prin intermediul altor oameni, chiar prin străinătate sau din străinătate, poate fi un nou loc de muncă, dar care are legătură cu ceva mai mare, cu planul internațional, sau poate fi vorba despre o hotărâre importantă de reconversie profesională sau schimbarea locului de muncă. Pentru alții dintre voi, dacă aveați provocări cu taxele, impozitele, un contabil bun vă ajută să remediați problema. Luna, casa a 5-a și subconștientul, intuiția. Să vă urmați intuiția pentru că voi puteți avea parte de premoniții în această lună. De asemenea, niște secrete ies la suprafață. Ce nu iese, ce nu reușea, acolo unde aveați dubii, unde așteptați răspunsuri. Se rezolvă situația. În Pește avem eclipsa, o aveți în casa a 4-a. Ceva ce vă bucură foarte tare. Poate fi o moștenire sau poate fi ceva de genul îmi cunosc noul partener de viață pe lângă casa părinților mei sau în orașul meu natal, în țara mea natală. Sau poate fi ceva ce se rezolvă în acest sens. Și steaua, leul, un eveniment colosal la care nu vă așteptați, pe care nu-l puteți conține. Este o bucurie nemărginită, un succes enorm pe care îl puteți avea aici și depășirea provocărilor de orice natură ar fi acestea. Poate fi reparație la mașină, pot fi reparații în casă, pot fi bani pentru construirea unei case în cazul în care vă concentrați pe asta. Ceva ce are legătură cu autoritățile. De asemenea, ieșiți în câștig de cauză sau deveniți voi oficial ceva, aveți o lansare de carte, de ceva se lansează oficial și voi sunteți persoana potrivită pentru acea lansare. Vă apropiați din ce în ce mai mult de un eveniment fastuos, extraordinar de bun din viața voastră. Pentru alții dintre voi are legătură cu conceperea unui copil sau cu copilăria copiii. Se pot rezolva în liniște niște lucruri, poate fi tutela domiciliul copiilor, o pensie alimentară în discuție aici, poate fi o despărțire amiabilă de fostul partener de viață. Toate aceste lucruri se rezolvă prin negociere. Luna septembrie este despre liniște și negociere. Să vedem ce spun și talismanele. O lună ocupată pentru voi, dar o lună care vă rezolvă provocările în zona relației. Ori va fi liniște în relația voastră și aveți timp pentru alte lucruri importante, ori se rezolvă ceva în relația voastră de iubire.
Uite, se poate remedia, se poate media, se poate aplana un conflict. Ok, o nouă șansă, o promovare, ceva fantastic, ceva foarte bun, un cadou, o șansă. Veți vedea că voi, sub arhetipul vostru, veți avea o șansă. Uite, poate fi un copil, poate fi un proiect nou, o afacere nouă. Eliberarea de stres și uite, omul potrivit la locul potrivit, norocul. Norocul la momentul oportun. O încheiere care te ajută să o iei de la început. Poate fi locul de muncă. Aici avem din nou steaua. Ai steaua ta. Ai drumul tău. Nu te stresa. Va fi ceva de moment. Îți vine o idee pe moment. Uite, vei fi aliniat cu cineva anume. Te aliniezi cu o dorință mare. Ești candidatul potrivit, perfect. Poate unii dintre voi activați în politică. Din nou casa a 5-a, înaltul preot, un angajament ferm. O lună pentru angajări pentru voi, o lună pentru contracte noi la locul de muncă sau pentru a oficializa ceva la locul de muncă. Intuiția, premoniția. La nivel de corp fizic aveți nevoie de un regim de viață foarte, foarte sănătos și de detoxifiere. Pentru alții dintre voi este o mănușă albă aruncată în ring. Steagul alb, pace, liniște, care începe cu voi, vine de la voi. O lună de răsfăț și uite, o lună cu bani și pentru bani, creștere financiară, promovare la locul de muncă sau ești propus într-o anume poziție. Este ceva puternic legat de soț, de soție, de casa 7-a, unde retrogradează Uranus în Gemeni. Împreună cu soțul, cu soția, rezolvați aceste lucruri, luați niște hotărâri importante, decisive, care au un impact pe termen lung. Pentru alții dintre voi este o lună în care ați vrea să călătoriți, nu ați vrea să călătoriți, ar fi bine să călătoriți, dar mai degrabă pe distanțe mai scurte. Sunt în spatele tău, atenție că cineva s-ar putea să tacă și să facă, cineva s-ar putea să vă spioneze, dacă aveți oameni care, să spunem, că sunt rău intenționați și nu vă vor binele, îi veți vedea, sau trebuie să puneți un punct pe ei, să terminați ceva, să nu vă fie teamă, să nu vă fie rușine, să nu vă simțiți vinovați, pur și simplu încheiați acea relație. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună septembrie pe măsură, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!